Cum facem, mama, cum facem? Cum facem, mică, cum facem? Aolea, zeapă pe mami. Ia, mami. Hai, vorbește, mami. Hai, mami, vorbește. Hai, mami, că ea vorbește. Hai, hai. Hai, vorbește, mami. Mama, caută serverele de-al lui Andy. Și Bergea și Stiffy. Alex. Hai, mami, că tu vorbește, mami. Serverele de-al lui Andy, Stiffy, Bergea. Cauți? Cauți? Dar tu n-ai zis că ai serverele. 0 din 0 server. Ia la mami jucărie. Ia, ia. Hai. Apa! Și vrei mai încet.